Economia românească va scădea cu 2,1% în acest an, iar o redresare de doar 2% va avea loc din 2010. Aceasta este estimarea grupului austriac Erste. Noul raport al grupului financiar austriac prezentat de un ziar național modifică astfel estimările din perioada de dinaintea escaladării crizei economice. Atunci, austriecii prognozaseră o creștere economică de 1,2% pentru anul 2009, în timp ce pentru anul 2010 economia ar fi urmat să aibă o creștere de 3%. Grupul Erste a anunțat un declin de 3,6% și pentru statele care folosesc moneda unică europeană. În același timp, economia Serbiei va scădea cu 2,1%, iar cea a Slovaciei cu 1,2%. În Ungaria, regresul economiei ar putea ajunge la 5,1%, iar în Croația la 4,5%. Raportul Erste va dezvălui că deficitul bugetar cu care se va confrunta România în acest an va fi de 4,6% din PIB, iar rata șomajului ar urma să crească de la 6,2% la 7,2%.